Această clădire din centrul Brașovului arăta cu totul altfel în urmă cu 10 ani și se încadra perfect în arhitectura medievală a zonei. Însă proprietarul a hotărât să o transforme în hotel și a obținut aprobare să o înalțe cu 2 etaje. Dar până la finalizarea lucrării a apărut și un al treilea nivel în plus, dintr-o eroare, după cum spune cel care deține construcția. Nu îi se va elibera acel document pentru a-și putea intabula clădirea și pentru a intra în circuitul civil atâta timp cât nu se încadrează în prevedere în autorizația de construire, acolo unde spune atât înălțimea, numărul de ferestre, cum trebuie să arate clădirea. Pentru a putea intra în legalitate, proprietarul s-a apucat acum să demoleze tot ceea ce construise în plus. Din păcate, susțin specialiștii, astfel de situații apar tot mai des în zona istorică a Brașovului. Casa ce are forma perfectă, are și-a dovedit durabilitatea, este frumoasă așa cum este. Dar nu se pot abține să nu vreau, să nu-și dorească mai mult. Și nu înțeleg câteodată acel mai mult dăunează. Principiul de bază al dezvoltării orașului nostru a devenit profitul imobiliar. Este un mare pericol. Schimbarea tâmplăriei originale, izolarea cu polistiren și acoperișul din tablă sunt lucrări care mutilează definitiv patrimoniul arhitectural al orașului. Trebuie să rămână orașul vechi, cum a fost cândva. Exemplu la casele. Nu același lucru grăveală. Unii fac poartă verde, zidurile vers, alte roz, alte galben, aiurea, fiecare cum tai capul. Nu e bine. Nu e logic, nici nu e frumos. Am observat mulți turiști care au rămas cel puțin nedumeriți de cât de neglijat pare centrul istoric. Suntem oraș săsesc, dar nu mai avem aproape nimic săsesc, pentru că totul este neglijat sau este mutilat. Arhitectura specifică zonei ar putea fi protejată dacă autoritățile locale ar impune acest lucru prin planuri urbanistice. Apreciez că este o crimă la tot ce înseamnă trecutul istoric al Brașovului, la patrimoniul nostru construit. Avem de revizuit toate aceste planuri urbanistice și mai mult trebuie să le și respectăm. Pentru că sunt probleme atât la felul în care sunt elaborate aceste planuri, cât și la respectarea lor. Cei care nu respectă autorizațiile de construire riscă să fie amendați cu până la 100.000 de lei și se pot alege și cu dosar penal.